Băuturile energizante nu sunt dăunătoare pentru sănătate. Știu că există foarte multe informații greșite, atât pe internet cât și în viața reală, persoane care vă îndeamnă să nu le mai consumați, că ar fi dăunătoare, că ar fi nocive pentru sănătate. În realitate, ce spune medicina, ce spune de știința, este că aceste băuturi sunt la fel de nocive precum ginkgo biloba, ginseng sau chiar și cafeaua. Anume, că sunt nesănătoase atunci când se depășește o anumită doză, dar până într-acea doză sunt chiar benefice pentru sănătate. Persoanele care vă spun că sunt nocive, că să nu le mai consumați, sunt fie niște oameni care vor să vă schimbă, să vă vândă o alternativă mai sănătoasă la ele, care în realitate nu este o alternativă, ei fiind așadar niște șarlatani, sau sunt persoane necunoscătoare care sunt prost informate de către acești șarlatani. În viața reală, niciun medic adevărat nu o să vă spună că energizantele sunt dăunătoare pentru sănătate atâta timp cât le consumați ca și cum ați consuma cafeaua. Atenție, nu ca și cum ați bea suc, pentru că nu se compară. Am un videoclip întreg despre energizante aici pe canal, unde am luat fiecare ingredient mărunțel din aceste energizante și am explicat la fiecare ce spune știința, în ce cantitate e sănătos, în ce cantitate devine nesănătos, deci dăunător pentru sănătate. Am vorbit de asemenea și despre persoanele care au un interes să vă dezinformeze în acest sens, cum ar fi jurnalistul Dragoș Pătraru, care are o cafenea numită Cafeneaua Nației și unde vinde niște ceaiuri naturale care ar trebui să fie înlocuitoare pentru energizante. Eu am consultat toată oferta lui și în afară de ceaiuri de ginseng, de ginkgo biloba și respectiv ceaiul negru Assam care conține cofeină, nu am găsit nimic. Ce să vedeți, și energizantele conțin tot aceste ingrediente pe care le găsiți în ceaiuri, dar bineînțeles în cantități mult mai mari. Plus că energizantele au aport și de vitamine B pe care nu le găsiți în ceaiuri. Vă spun toate lucrurile acestea ca și terapeut medical, consultant și master trainer pe sănătate, nutriție și fitness. Nu promovez nicio firmă de energizante, nu promovez nicio firmă de suplimente alimentare care au printre altele și energizante. Eu vă spun ceea ce spune știința, medicina, ce spun studiile, ce spun meta-analizele din viața reală. Restul este doar manipulare, îndoctrinare, îndobitocire făcută, după cum v-am spus, cu un scop comercial. Niciunul dintre oamenii ăștia care vă spun ce vă spun nu au studii medicale și de specialitate. Mai multe în videoclipul integral pe care am să-l las în descrierea acestuia.